Vă salut, prietenii mei dragi, eu sunt Meco și astăzi o să ies pe stradă să ghicească lumea ce este ăsta, al cui este ăsta, de ce mașină este ăsta. Eu personal spun că este de Peugeot. Da? Prietenii mei dragi, a mai rămas X6-le în joc. Intrați repede pe linkul meu de la profil, depuneți și puteți fi mari câștigători. Este de Peugeot, da? O să mergem pe stradă. Dacă ghicești de la ce mașină este acest stoc. Așa e? Nu. Greșit. Tu? Hai. Sigur e Logan? Logan, sigur? Ce an? 2015? Nu. Nu, exclus. Să aveți succes și să luați permisul, da? Hai să mergem. Păi, măcar să încercăm? Nu încercăm? Nu am nici măcar să încerce pe 100 de lei. Hai să vedem fratele meu. Da ce? De care? Dacia Logan 2016. Nu. Am greșit. Dacă ghiciți de la ce mașină este stopul ăsta. Fiat. Din păcate nu. Din păcate nu, vă mulțumesc. Să vă dea Dumnezeu sănătate, să aveți succes. Băi, oameni buni, am greșit. Te salut! Ai 100 de lei, okay. Dacă ghicești ce stop este ăsta, de la ce mașină. Dacia, da. De care Dacia? De care Dacia? Logan? Ai 50 de lei, până acum ghicești anul. 2012. Cum ți-ai dat seama, frate? Am mers cu ele toată viața. Doamne ajută, felicitări, fratele meu. Te pup cu mare drag. Succes!